Mergem la pasul penitenciar și am ajuns tocmai la Aiud. Maximă siguranță. Asta am găsit la Aiud, dar și foarte multă liniște. 771 deținuți. Liniște nu am găsit doar pe holuri, ci și la biserică. Ți se acordă șansa să înveți tot ce nu ai învățat afară și să fii tot ce nu ai fost afară. Iar eu am trăit experiența asta din plin, fiindcă am vrut să înțeleg. Sunt avocat de mulți ani, am intrat de nenumărate ori în penitenciar, dar niciodată mai departe de zona de vizită. Am auzit povești, multe, de la deținuți, de la angajați, de la familii, însă nu știam ce se află dincolo de ușile închise. Așa că am decis să merg mai departe. Acesta este proiectul meu, la pas prin penitenciar, fără scenariu, fără judecată, doar realitatea, așa cum o percep eu. Și trebuie să recunosc, am fost surprins, pentru că... Suntem în zona administrativă a penitenciarului Aiud. În partea dreaptă, așa cum poți observa, este lipită de penitenciar judecătoria. Urmează să mergem către punctul de acces numărul 2, care ajunge în zona de deținere. Hai să vedem ce găsim prima dată aici, în zona administrativă a penitenciarului. În momentul ăsta, o mașină este oprită pentru control. Motorul nu e doar motor, e un spațiu în care poate fi ascuns orice. Portierele se deschid, buzunarele ușilor verificate. Aici nu există lasă că e bine, există control. Apoi apare oglinda. Oglinda lungă, rece, metalică. Polițistul o glisează sub mașină unde ochiul nu ajunge, ajunge doar reflexia. Se verifică șasiul, se verifică spații ascunse, se verifică fiecare centimetru, pentru că într-un penitenciar pericolul nu vine anunțat. Și dacă este dubă, controlul devine și mai strict. Spatele se deschide, pereții sunt atinși, podeaua este verificată și plafonul la fel. Controlul s-a încheiat, mașina pleacă, dar securitatea rămâne. Pentru că din zona administrativă fluxul merge mai departe, către un alt punct sensibil, unde nu vom mai vorbi despre vehicule. Vorbim despre oameni. Și am ajuns și în sectorul vizită al penitenciarului Aiud. Hai mai aproape să arăt, pentru că au două tipuri de vizită. Au vizită cu dispozitiv și vizită fără dispozitiv. Îți explic imediat după ce intrăm în această cameră unde este vizita cu dispozitiv. Hai să mergem! În timp ce eram acolo, am găsit pe cineva mult mai avizat care ne poate oferi informații. Deținuții care beneficiază de vizita cu dispozitiv de separare vorbesc cu aparținătorii lor printr-un sistem de tip interfon, deci practic așa cum ar vorbi la telefon, nu au un contact fizic. Acesta ar fi diferența între vizita cu dispozitiv de separare și vizita fără dispozitiv de separare. După regimul de executare al pedepselor, după situația lor disciplinară, sunt repartizați fie pentru vizita cu dispozitiv de separare, fie pentru vizita fără dispozitiv de separare. De exemplu, un deținut din categoria maximă siguranță beneficiază de vizită cu dispozitiv de separare. M-am așezat și mi-a venit un singur gând. Îți dai seama câte lacrimi s-au vărsat pe birourile astea? Dar drumul în penitenciar a trebuit să continue. Suntem în sectorul vizită fără dispozitiv. Practic aici, persoane private de libertate pot sta la masă cu aparținătorilor. Nu mai este ca în partea cealaltă unde avem sectorul de vizită cu dispozitiv, unde îi desparte acel geam. Practic aici este mai bine pentru că aparținătorul și deținutul se pot lua în brațe, pot comunica, pot sta pe aceste scaune care, apropo, sunt prinse de pardoseală. Și au luat loc și pot comunica cu familia. Aici nu mai sunt niște locuri predefinite, deținuții intră pe ușa din spatele meu. Îți întrerup momentul informațional pentru că trebuie să afli și asta. Deținuții care beneficiază de vizită fără dispozitiv, deci pot sta la masă cu aparținătorii, mai întâi intră în această cameră pentru a fi percheziționați amănunțit, adică se dezbracă pielea goală și sunt percheziționați, apoi au dreptul la vizită acordat. După ce termină vizita, se întorc în această cabină de percheziție, cameră de percheziție, unde sunt repercheziționați și apoi merg pe sectorul de detenție. Mai este o ultimă chestiune despre sectorul vizită pe care trebuie să o știi. Cu ocazia vizitei, deținuții pot beneficia și de dreptul de a primi bunuri, în sensul că aparținătorii pot să le aducă un pachet cu alimente lunar. Acesta este predat deținuților după ce în prealabil este controlat de către colegii noștri. Toată această activitate se desfășoară în prezența atât a persoanei civile cât și a persoanei deținute. Adică au contact vizual în această perioadă de verificare a pachetului.
Înainte să ajungi mai departe, există un alt filtru. Aici nu trece nimic neobservat. Polițistul de penitenciar folosește și paleta detector, iar bagajele nu merg în mână, merg pe bandă. Exact ca într-un aeroport. Eu am trecut cu bine controlul. Am ajuns în zona de deținere a penitenciarului Aiud. În spatele meu am lăsat sectorul vizită și în partea mea dreaptă, așa cum poți observa, este poarta de acces auto pe care ți-am prezentat-o anterior. Hai să facem câțiva pași în sectorul de deținere. Stai pe aproape. Prima dată ai impresia că ai mai văzut locul ăsta. O curte mare, garduri înalte, mult beton. Pentru o clipă mie mi-a părut o imagine cunoscută, dar apoi am observat ceva. Mascații prezenți în curte. Fiecare mișcare este escortată, fiecare deplasare este controlată. În curte, între clădiri, dintr-o zonă în alta. Și în momentul ăla îți dai seama, nu e un decor, nu e un film. Așa arată în realitate un penitenciar de maximă siguranță. În zona de deținere a penitenciarului Aiud ai punctul de primire al deținuților, PPD-ul, pe care ți l-am arătat și în alte penitenciare, nu-ți mai pierd timpul cu el. Dar dacă tot suntem în această zonă, n-aveam cum să nu-ți arăt camera intimă. Hai cu mine! Intrăm în camera intimă și descoperim lucruri elementare ca în alte penitenciare. Și astea, care sunt date din partea locului de deținere. În rest, poți observa că găsim un pat, era și un televizor acolo, baia și cam atât. Vizita intimă are 3 ore, dar tu știi deja asta din alte penitenciare. După ce ai văzut camera intimă a penitenciarului Aiud, mergem către blocul alimentar să vedem cum se pregătește masa aici. Hai să mergem! În majoritatea penitenciarilor se gătește la abur. Sunt mai multe tipuri de mâncare care se pregătesc, pentru că sunt oameni care mănâncă la regim, mănâncă normal sau sunt de altă religie și atunci este nevoie de un regim special. Interesant este că în penitenciar, ca și în exterior, poți avea orice confesiune religioasă dorești. Asta înseamnă și că o poți schimba, iar personalul nu înțelegea de ce unii deținuți își tot schimbă confesiunea religioasă. Aparent făceau asta pentru a schimba regimul alimentar. Noi ne continuăm vizita cu sectorul de deținere. Hai cu mine! Mai avem puțin și intrăm pe secția de maximă siguranță și de regim închis a penitenciarului Aiud. Hai să vedem, aici ar trebui să găsim doar camere cu 2 paturi, dar hai să vedem ce găsim pe această secție de deținere. Înainte să urcăm pe secție, vreau să spun puțin despre aceste pachete. Aceste pachete sunt de la comenzile online pe care le dau deținuții. Ți-a vorbit un director de penitenciar despre acest concept, să știi că el este realitate și aici la Aiud. Se poate comanda online un produs de la un supermarket și el este livrat către penitenciar, este verificat și apoi se distribuie către deținuți. Hai să mergem și pe secția de deținere. Urcam treaptă cu treaptă și începusem să simt ceva ciudat. Nu era doar curiozitate, era teama pe care încercam să o maschez. Urmează să intri și tu, pentru că eu sunt deja în secția 4 de deținere, regim închis și maximă siguranță. Și ai trecut. Nu știu ce crezi tu, dar când eram acolo și mă gândeam că dincolo de aceste uși se află oameni condamnați pentru cele mai grave fapte, se deschide ușa și se realizează rutina. Tu ai văzut cum se bate gratia, iar eu am ajuns într-o cameră de deținere. Aici sunt cazate doar 2 persoane, așa cum poți vedea este o cameră foarte mică, pentru că regimul nu permite să fie o cameră mare, să fie o populație de 40 de persoane, de 28 de persoane într-o cameră, sunt doar 2 și te las să o studiezi în detaliu. Pe partea cealaltă a ferestrei s-a așezat un porumbel, iar după câteva secunde a zburat. Libertatea a trecut pe lângă gratii. 2 paturi suprapuse din metal, prinse în podea. Spațiul e mic, totul e calculat la centimetru. Într-un colț se află baia, o chiuvetă și o toaletă simple, fără prea mult spațiu, fără intimitatea casei tale. Pe masa fixată în beton stă un rebus început, câteva cuvinte completate, câteva lăsate goale. Pe perete este prins un telefon din metal, greu, rece, făcut să reziste la aproape orice. În general aici este doar metal și beton.
și tăcerea unei camere în care fiecare zi seamănă cu cea de ieri. Ușa camerei se închide, dar eu rămân înăuntru. Tu te uiți la mine pe vizetă și înainte să plecăm din această cameră îți spun că mergem la o cameră de izolare să vedem cum arată și aceea. Camerele nu sunt atât de rele, ci faptul că nu poți ieși din ele naște un sentiment de neputință. Însă nu pot spune acest lucru și despre izolare, dar te las pe tine să tragi concluzia singur. Poți ajunge doar dacă săvârșești o abatere disciplinară foarte gravă și doar pentru maximum 10 zile. Nimic mai mult, nimic mai puțin. Să știi că aici este o gratie pusă pentru ca deținutul care este cazat aici, chiar dacă sunt 2 paturi, poate fi cazat doar un singur deținut la izolare și această gratie are drept scop despărțirea lui de geam, să nu spargă alte lucruri. Și este lăsat aici o ușiță pentru a se putea curăța, pentru a se putea face curățenie și în această zonă. Evident, condițiile de aici nu arată foarte bine, este doar o chiuvetă de metal și un WC stil turcesc, dar aici ajung doar deținuții cu anumite abateri foarte grave. Prin abateri disciplinare foarte grave trebuie să înțelegi lovirea sau agresarea altui deținut, agresarea unui polițist de penitenciar sau a personalului, participarea la bătăi sau conflicte violente, dar și orice tentativă de evadare te poate duce aici. Apropo, din câte vezi ce este aici, este scrijelit efectiv în acest metal. ajungi să cauți orice fel de activități pentru a-ți umple timpul. Izolarea disciplinară poate dura maximum 10 zile și încă n-ai văzut tot. Suntem într-o cameră de protecție în penitenciarul Aiud. Aici, practic, sunt băgați deținuții nu ca o sancțiune, ci pentru propria lor protecție. Tot ce vezi în jurul meu este burete, tot sus, în laterale, inclusiv ușa este tapetată cu un burete, pentru că aici sunt băgați deținuții care au predispoziția de a se răni, de a se mutila, de a deranja ordinea și liniștea publică, din cauza unor afecțiuni psihice. Vreau să spun că aici nu ajung, repet, deținuții care au făcut abateri disciplinare, nici grave, nici foarte grave, nici de care ori fi ele. Aici ajung deținuții cu probleme, care sunt văzuți de un psiholog, cărora li se dă această recomandare de către un medic și pentru care se primește aprobare de la director. Este singurul tip de cameră supravegheat video în acest penitenciar. Poți observa în partea de sus că sunt niște camere de luat vederi, unde cineva stă și monitorizează permanent activitatea deținutului de aici pentru a nu exista, eu știu, poate dintre cele mai rele, cum ar fi suicidul. Aici, dacă vii mai aproape, Silviu, de mine, vom vedea că există un singur buton în toată camera. Aici deținutul are posibilitatea de a apăsa și de a comunica direct cu persoana care urmărește aceste camere de filmat. Dacă te uiți în partea de sus, acolo, pe tavan, vei observa că este boxa, prin acea boxă comunică. Dacă nu vezi niciun calorifer și nicio sursă de căldură, să știi că nu este cu titlu de pedeapsă faptul că nu vezi niciun calorifer sau o sursă de căldură. Este ventilația se asigură prin acel sistem de sus pe care îl vezi. Au și lumină naturală. Hai să facem un pic schimb de locuri pentru a putea vedea că au și lumină naturală prin intermediul acestui geam, au și aer de afară, da? Și încă o dată spun, tot ce vezi aici este burete, tocmai pentru că dacă deținutul este agresiv, dă cu pumnii sau are, eu știu, orice alt comportament din cauza bolii psihice pe care o are, să fie protejat. Inclusiv noi stăm pe acest burete care efectiv îți permite să nu te lovești. Îți mai spun doar faptul că un deținut, când este adus în acest loc, îi se acordă o vestimentație corespunzătoare, fără șnururi, fără ațe, fără lucruri care pot duce la suicid, fără obiecte ascuțite, evident. Se dă ceva la nivelul unei pijamale. Am terminat în acest sector, pe secția a 4-a, și mergem în clădirea nouă a penitenciarului. Să vedem, acolo este o clădire încă nedată în folosință, dar este gata. Hai să vedem ce găsim și acolo. De cum intri pe o secție de deținere este un miros specific de penitenciar. Nu știu exact să ți-l descriu, însă îl pot recunoaște acum. Clădirea nouă nu avea acest miros încă. Silviu chiar a zis că mirosea exact ca blocul din care și-a luat el apartamentul. Am ajuns într-o cameră din clădirea nouă a secției de deținere din penitenciarul Aiud. Mi se pare că arată foarte bine, totul este nou aici. De exemplu, aceste prize sunt anti-vandalism, ceea ce pentru mine este ceva cu titlu de noutate, aceste întrerupătoare, de asemenea, totul este nou pus, gresia, faianța. Și dacă intri puțin în baie, te rog, intră puțin în baie să vezi cum este și obiectul sanitar, toaleta, totul este anti-vandalism.
aici, în această cameră nouă, sunt niște lucruri pe care tu deja le cunoști. Este vorba despre un televizor, este vorba despre telefonul pe care l-au deținuții în cameră, este vorba despre acest geam mic de vizionare, practic pe vizetă, aici este ușa și pe vizetă se poate vedea doar din acest unghi în cameră și dacă este un deținut acolo unde stai tu, Silviu, în acest moment, practic pe această gură de vizionare, pe acest geam de vizionare se poate vedea ce se întâmplă și în restul camerei. Este despărțit de această gratie tocmai în ideea de a nu fi spart, de a nu fi deteriorat. Practic aici este o cameră cu 3 deținuți, aici este patul numărul 2 și un pic mai jos acolo ai patul numărul 3 și pot spune că sunt prima persoană care s-a așezat pe această saltea. Ce nu ți-am spus despre această cameră este că are un sistem de ventilație modern. Dacă te uiți în această parte, pe aici se evacuează aerul uzat, să spunem, și pe aici, un pic mai în spate, vină mai aproape, intră aerul proaspăt oferit de sistemul de ventilație. Și poate spui întrebarea, de ce atâtea condiții pentru persoane care au făcut lucruri rele? Eu am dezvoltat o teorie odată cu această experiență. Cu cât condițiile sunt mai severe, cu atât dezumanizarea își face apariția mai ușor. Scopul pedepsei este să formeze persoane mai bune, care să ajungă înapoi în societate. Nu frica trebuie să ne convingă să nu facem lucruri rele, ci educația, poate principiile. Cam asta încearcă penitenciarul să construiască. După clădirea nouă, te duc într-un punct de lucru din acest penitenciar. Hai să vedem ce găsim aici. În interiorul acestui punct de lucru se fac furtune pentru industria automotive, pentru automobile. Anumite tipuri de furtune pe care te las să le vezi imediat și îți arăt și cum se lucrează aici. După punctul de lucru, te duc direct la sectorul de reintegrare socială. Hai să mergem să vedem ce găsim înăuntru. În toate penitenciarele am găsit artă, dar pe noi aceste tablouri chiar ne-au impresionat. Și acum, hai să-l cunoaștem pe autorul lor. Sunt pentru umor, dar sunt deja de 3-4 ani aici pe AIUD. În 2029 intru în comisie de eliberare în ianuarie. Păi, când eram mic știam să desenez în creion și în 2014 am pus prima dată pensula în mână și am început să pictez, practic. Oarecum autodidact și mai învăț și din ceea ce face, din ceea ce văd, practic. Și nu mai mi-explic, vă dați seama, acum în 10 zile nu puteai să înveți chiar tot ce, dar pentru mine a fost un mare ajutor. Trebuie să citez acum pe un pictor care a fost acum la campus, la campusul ăsta de artă. Ziceam în felul următor, într-adevăr, dacă mă pun să fac, pot să fac și în 2-3 zile, pot să fac un tablou, dar problema e, dânsul zicea, mi-a luat 20 de ani ca să fac în 2 zile, știți? Okay. Da, practic asta 20 zicea. de ani. Da, deci ia destul de mult. Ca să ajungi, ca să faci, ia o grabă de timp, da, cu siguranță. Și nici acum, vă dați seama, trebuie să înveț în permanență în ceea ce mă privește. Sunt sigur că mai am de învățat și continui, încă progresez. Sunt în jur de vreo 40, cred că, pe pânză și mai sunt și pe pereți făcuți sus pe secția unde sunt cazat. Sunt făcut pe pereți, sunt făcuți scriitori și tot felul. Cred că sunt vreo 40 și acolo cu totul. Trece un pic timpul altfel, dacă te canalizezi pe un lucru pozitiv, cu siguranță, fără să-ți dai seama, oarecum treci un pic peste situația actuală. După sectorul de reintegrare socială, mergem direct la biserică. Și aici eu îl consider tot sector de reintegrare socială, pentru că aici deținuții lucrează foarte mult la partea lor spirituală. Hai cu mine în biserică să vezi ce găsim și în acest penitenciar. Indiferent de specific sau de regiune, biserica este foarte frumoasă și îngrijită. Pe deținut, apropierea de divinitate îl face să se simtă liber.
Penitenciarele au în comun acest lucru. La penitenciar, timpul petrecut la biserică se rezumă la un grafic. O persoană liberă poate merge la biserică oricând, poate sta cât dorește, dar noi, cei foarte ocupați, nu mai punem preț pe lucrurile astea, nu-i așa? Am terminat cu biserica din penitenciar și odată cu acest lucru se termină și vizita noastră din penitenciarul Aiud. Asta a fost vizita noastră în penitenciarul Aiud. Te așteptăm în episodul următor.